Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru o zi de vibrație 21. Să vedem ce putem descărca din mentalul colectiv pe această configurație astrologică. Luați de aici informațiile cu care rezonați. Ce nu, lăsați deoparte. De asemenea, vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături, pentru că facem împreună parte din această echipă frumoasă pe acest drum al vindecării și al cunoașterii sinelui. Dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele și cu munca mea, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Aprecierile voastre mă ajută pe mine, să știți, aici, în tot efortul pe care îl depun, din plăcere și din pasiune, pentru a reveni de fiecare dată alături de voi. Așa funcționează lucrurile pe această platformă, așadar dacă doriți să mă ajutați, sunt profund recunoscătoare. Pentru o zi de vibrație 21 avem la baza energiei arcana Lumea. O zi care poate aduce satisfacție personală, o zi care poate aduce o situație încheiată, o zi care poate aduce o concluzie. O zi în care faci ceva și ți iese bine. Sau pur și simplu îți ușurezi tu munca, reușești ceva. Lumea vine și cu un potențial de a începe ceva nou. Practic, tai de pe lista de priorități chestiuni care te stresau anterior și vin altele, mai bune, pentru că deja ai experiență. Dacă ne uităm prin perspectiva cheilor genelor la acest număr, avem indicii despre vitejie, despre autoritate și despre control. Și cu numărul 21 lucrează numărul 48, care ne aduce înțelepciune, abilitate sau inadecvare. Astfel că putem regla acum niște situații care erau inadecvate sau nu coincideau cu așteptările noastre, nu erau făcute corect. Putem reuși să corectăm ceva anume pentru a ne desăvârși, pentru a ne elibera. Din punct de vedere astrologic, avem o mică tensiune între Uranus, care este cel care ne trezește surpriza, ceva necunoscut, și Soarele. Soarele este la 29 de grade, Uranus la 25. Oricât de surprinzătoare ar putea fi ziua pentru tine, să știi că acest lucru inevitabil sau această informare, această veste, orice s-ar putea întâmpla și tu nu te așteptai, este binevenit, pentru că de acolo poți începe altceva. Se întâmplă să se închidă o situație, se întâmplă să afli o veste, dar o poți rezolva. Mai avem un aspect între Luna din Leu și Marte din Leu, sunt în conjuncție, în apropiere, poate veni cu o mică nervozitate sau cu emoții. Emoții constructive sau emoții care te pot ușor stresa. Le poți rezolva pe toate, pentru că avem și opoziția dintre Jupiter din Gemeni și Mercur din Săgetător. Și fix Mercur, planeta gândirii, a comunicării și a intelectului, se regăsește în acest moment la 21 de grade. Hai, pornește odată, hai, termină odată. Ori finalizezi ceva, ori în sfârșit poți începe ceva anume. Venus din Capricorn se regăsește la 11 grade. Vine cu o influență a seriozității, a consecvenței, a perseverenței, a lucrurilor bine făcute, a lucrurilor ordonate, a unor lucruri care nu permit haos. 11 înseamnă obscuritate sau lumină. Așadar, ceva ce nu a funcționat, poate acum funcționa. Este un simț al dreptății aici. Se echilibrează ceva pentru fiecare dintre noi în această perioadă și este susținută de Saturn, care este în Pești la 12 grade acum și a reluat mersul direct și ne permite să ne eliberăm de sacrificiu. Ne permite să vedem lucrurile printr-o perspectivă diferită, să reluăm niște situații, comunicări, lucru cu documentele, tot ceea ce ne-am gândit noi anterior să facem și n-am putut. Se poate așadar întâmpla ceva care are legătură cu autoritățile, să rezolvi niște lucruri care înainte erau blocate. Pe scurt, se deblochează niște situații și este tot răul spre bine. Cam așa se prezintă ziua. Hai să vedem în ordine pentru fiecare zodie în parte. Încep cu Berbecul. Ce ne spune arcana Lumea astăzi? Ce se încheie și ce începe? Avem Peștii, numărul 34, expansiune. Se întâmplă că poți debloca o situație, mai ales la nivel financiar, sau îți poți face un plan. Îți vin niște idei care au legătură cu planul financiar și nu numai, cu niște proiecte la care lucrezi, cu niște proiecte personale, planuri personale pe care le ai, unde acum simți că trebuie să faci ceva, să aduci o mică schimbare în viața ta, pentru că doar așa poți reuși.
Poți încasa niște bani astăzi, poți fi mulțumit de veniturile tale astăzi, poate ai niște emoții, apare o plată de care ai uitat sau se întâmplă ceva, trebuie să cheltui niște bani. Stai liniștit că te poți regenera. Hai să ne uităm în ce sens poate apărea această mică surpriză. O discuție despre niște bani, o negociere, ești stresat, vrei să ceri o mărire de salariu, vrei să faci niște lucruri, nu știi cum să împarți bugetul. Ia-o din aproape în aproape pentru că vei rezolva. Ți se spune practic că depășești o situație, că treci peste o stare de emoție, de stres. Uite, se schimbă ceva. Dacă ai avut o lipsă de bani, dacă ai avut dificultăți financiare, lucrurile acestea se pot rezolva. Mai poate fi și ceva legat de starea medicală, de condiția ta medicală. Acum ești prins într-un proces de vindecare și trebuie să depui un efort, însă te vei strecura precum peștele prin apă. Poate fi vorba aici despre cineva care suferă o intervenție chirurgicală, nu tu în mod direct, ci să auzi despre cineva anume. Poate fi ceva legat de scorpion, poate fi ceva legat de aparatul reproducător, de colon, treburi de genul acesta. Însă peștii înseamnă regenerare. Saturn acolo la 12 grade poate veni cu ideea de spitalizare, dar și cu ideea de externare. Poate fi o regenerare care de acum înainte te ajută să devii mai înțelept. La baza acestei zile va sta în mod evident vitejia și capacitatea ta de a nu te lăsa pradă gândurilor care te-au dominat anterior. Practic este o zi care te îndrumă să nu îți fie frică, iar dacă vorbești cu cineva, dacă auzi despre cineva, să îi oferi o vorbă bună, să îi oferi sprijin și suport, pentru că va conta enorm sprijinul și suportul tău, energia ta optimistă și pozitivă. O zi în care, prin înțelepciune, o zi în care, prin situațiile pe care le puteți întâlni în acest moment, vei ajunge să câștigi ceva, vei depăși o situație, vei fi mai bun, vei fi mai înțelept, vei fi mai câștigat. Hai să vedem cu cine ai putea avea interacțiune astăzi. Cineva care poate avea o față ovală, uite, buze cărnoase, poate părul închis la culoare, ochii deschiși. Sigur că nu este întocmai să fie și așa, însă aceasta este una dintre predispoziții. Poate cineva care poartă haine de culoare închisă. Sau care, spre exemplu, dacă este bărbat, poate avea părul un pic mai rar. Și aici avem vara. Să știi că situația se rezolvă, să știi că astăzi ești ghidat de energia soarelui. Asta înseamnă pentru voi, dragii mei, că luna din leu și Marte din leu vă vor oferi vitalitate, putere și curaj să începeți ceva nou, să interacționați cu un om care poate avea aceste trăsături, poate fi femeie, poate fi bărbat, poate fi ceva legat de locul de muncă sau de sistemul medical, dar unde există, să știți, o mică garanție a unui succes, regenerare, pentru că moartea vine cu renaștere și cu regenerare. Este Pluto din Vărsător, deci pot fi treburi care au legătură și cu internetul, pot fi treburi care au legătură și cu electricitatea. Electricitatea înseamnă și sistem nervos, electricitatea înseamnă și ceva legat de stomac, să știți, prin nervul vag, pentru că așa circulă energia, de zona bazinului, se deblochează ceva și se deblochează înspre bine. Mai poate fi aici un indiciu legat de energia arhetipului leu, copii, iubire, creativitate, curaj, încredere, o zi foarte bună, o zi cu emoții pozitive, o zi unde dai un examen și reușești. Poate fi vorba și despre locul de muncă, despre o promovare, despre o lungă așteptare în care nu ți s-au întâmplat niște lucruri și în sfârșit acum se întâmplă pentru că se reiau niște discuții sau pentru că îți vine rândul. Exact așa se poate prezenta ziua pentru tine. Vă mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Să vedem pentru Taur ce poate aduce această zi. Ancora, stabilitate, siguranță. Un lucru care se încheie și îți aduce satisfacție personală, reușești ceva. Poate fi vorba despre de asigura
că ai urmat o procedură, despre a nu fi impulsiv astăzi sau despre o stare, despre o situație în care trebuie să rămâi calm, să-ți păstrezi calmul. Poate fi vorba și despre ceva neașteptat, despre noroc. Să spunem că ai întârziat undeva și totuși rezolvi niște lucruri. Atenție să nu întârzii, de asemenea, judecata. O situație care se remediază. Ai o poartă liberă astăzi, ți se deschid niște uși. Este fix acea senzație de colivie. Se deschide ușa astăzi, găsești realmente o portiță să rezolvi o situație care te-a stresat sau înainte de a răspunde, înainte de a face ceva, asigură-te că ai luat în calcul micile detalii din acea poveste. Ai parte de ajutor. Dacă cineva te-a refuzat anterior, să știi că reconsideră decizia sau tu poți reconsidera ceva astăzi care sigur că este important pentru tine. Iarna. Se deblochează o situație, se dezgheață ceva pe linia aceasta de comunicare. Poate avea legătură cu străinătatea, poate avea legătură cu niște cursuri, trebuie să reiei niște cursuri, trebuie să reorganizezi niște acte, trebuie să comunici cu cineva, trebuie să mai suni odată să rezolvi niște treburi. Unii dintre voi puteți avea legătură cu un eveniment care este clasic, ceva de genul aveți copii, îi aveți mai mici, au nevoie de niște lucruri anume pe care le cumpărați în mod recurent, să aveți grijă să nu rămâneți fără, poate fi vorba despre sărbătorile de iarnă, unde este necesar să reevaluați ceva. Cu cine aveți voi de-a face? Aici este cineva care face practică, o persoană care este în rutina voastră în mod recurent. Poate fi această situație de calm, se rezolvă ceva și dacă aveți un stres anume, este un stres, este o situație care se petrece în mod recurent și pe care o puteți, să știți, în sfârșit rezolva astăzi. Aveți cum? Aveți o cheie. Aveți un as în mânecă, vă vine o idee astăzi și reușiți ceva, iar acel lucru vă aduce liniște, satisfacție personală. S-ar putea pe voi să vă enerveze cineva, să încerce să vă enerveze cineva astăzi, dar nu reușește. Rămâneți calmi. O situație, cineva anume, ce aveți voi de rezolvat. Succes! Treceți cu bine peste această zi și veți fi liniștiți până la urmă. Energia soarelui vă ajută. Marte vă ajută, să știți. Mergeți înainte pe drumul vostru pentru că vine cu împlinire, vine cu succes. Poate fi și o teamă de-a voastră, să știți, care are legătură cu partea financiară, cu tot ceea ce înseamnă viața noastră, rutina noastră. Poate fi ceva legat de plata unor facturi, poate fi ceva legat de niște taxe, niște impozite, treburi pe la contabil, pe la locul de muncă, pot fi niște proceduri, poate fi un program încărcat care vă stresează și cu toate astea veți rezolva niște situații, veți depăși această stare de stres și de disconfort. Puteți corecta ceva ce nu funcționează în acord cu dorința voastră și cu bunul vostru plac. Uite, universul. Aveți o alternativă, să faceți într-o anume formă sau cum ați mai făcut anterior, ceva de genul acesta. Veți vedea astăzi în ansamblu. Pe de altă parte, să știți că o situație care a luat amploare necontrolată în viața voastră, v-ați trezit în fața unui fapt împlinit, se poate rezolva astăzi. Și puteți primi și ajutor. Cineva poate lipsi astăzi. Nu știu ce înseamnă acest lucru pentru voi, dar cineva parcă lipsește astăzi, parcă nu vine și voi v-ați fi așteptat să fie diferit. Sper să vă ajute informațiile. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru gemeni ce aduce ziua. Nici nu am apucat să le tot ancora ca la taur, să le amestec. Ceva legat de stabilitate, de rutina voastră. Pot apărea mici surprize în rutina voastră pe care le veți aranja. Le veți rezolva de îndată.
Aveți capacitatea să rezolvați odată și pentru totdeauna sau în sfârșit o situație care v-a stresat. Se încheie ceva. Semnați un contract în sensul că reușiți ceva, pentru că avem și arcana lumea. Semnați un contract, rezolvați o situație, concluzionați o discuție, se deblochează ceva sau blocați pe cineva. Peștii. Aici vorbim despre o situație medicală, vorbim și despre partea financiară. Se rezolvă fie o lipsă de bani, fie încasați niște bani, recuperați niște bani sau vă intră salariul, fie reușiți să aveți succes, să găsiți disponibilitate acolo unde aveți voi nevoie, să mergeți astăzi sau pe la locul de muncă sau în familia voastră, lucrurile se pot rezolva mai ușor. Fie vorbim despre posibilitatea de a ieși din izolare. Acum am acces la niște lucruri unde înainte sigur că nu aveam. Toamna. Este o zi de cules roade. Banii pot însemna în acest context și timp. Am mai mult timp. Am crezut că nu se poate, dar uite că până la urmă reușesc să mă descurc sub un termen limită. Pot crește vânzările aici. Pot fi încasări mai mari ca de obicei. În jurul vostru miroase bine astăzi. Miroase a plăcintă cu dovleac, miroase a ceva bine. Este o stare de... ca și când ați merge în casă la cineva și vă așteaptă cu prăjituri și cu masa pusă. Concentrare. Ați avut un obiectiv, țelul vostru. Poate v-ați îndepărtat sau cineva v-a blocat. Sau poate lucrurile au fost blocate pur și simplu de la sine pentru că nu era momentul să se rezolve situația în acele circumstanțe. Se schimbă ceva. Găsiți o informație care vă ajută sau primiți ajutor pe partea financiară, vă vine o idee, puteți investi niște bani. Eclipsa. O situație care a fost ascunsă, acolo unde nu vedeați o soluție anterior, o găsiți acum. Se transformă o situație și se transformă înspre bine. Vă recuperați puterea. Fie vă reveniți la nivel medical, fie pur și simplu recuperați ceva sau aveți o șansă astăzi. Reușiți ce v-ați propus. 3 de monede. La locul de muncă sau vă ajută cineva în parteneriat cu cineva, vă împăcați cu cineva, vă deblochează cineva, găsiți disponibilitate unde mergeți, dacă aveți treburi pe la instituții, în familia voastră. Vă concentrați unii dintre voi pe familie astăzi. Și poate avea legătură cu cineva mai tânăr ca tine, care poate este mai nonconformist sau care poate da dovadă de neseriozitate, sau la locul de muncă, dacă lucrezi și există un colectiv, o echipă, poate aceștia au fost superficiale anterior și acum uite că se rezolvă, toată lumea își face treaba, astăzi este o zi mai ușoară, iese ceva în lumină. Aveți acum o alternativă, aveți o soluție și este o soluție pe care ați căutat-o îndelung. Eu vă mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Pentru Rac, să vedem ce poate aduce această zi. O scrisoare, o informare, o notificare, niște acte, pot fi și niște facturi, poate fi un mesaj pe care îl așteptați, o decizie care pe unii dintre voi s-ar putea să vă surprindă, însă dacă luați lucrurile în ordine, veți vedea că puteți să rezolvați o situație care poate v-a stresat. Poate fi vorba și despre faptul că a venit momentul să luați o decizie, o hotărâre, și vă ajută Venus, care este la 11 grade, acolo în acord cu planeta Saturn, de la 12 grade, o perspectivă, să analizați foarte bine, pentru că decizia pe care o luați rămâne valabilă mult timp. Sau în funcție de ceea ce hotărâți astăzi, vor urma niște consecințe, sigur că da, bune sau mai puțin favorabile pentru noi, niciodată nu știm. Pe cine trebuie să ierți? Poate fi un mesaj de iertare, poate fi o scuză oficială din partea cuiva, poate fi o discuție care înainte a fost tensionată, care astăzi se calmează, poate fi o negociere.
Poate fi pur și simplu o perioadă mai bună pentru voi, creștere. Poate aveți de-a face cu cineva care a fost imatur și, uite, trece prin niște etape, precum un copil, se maturizează. Lucrurile capătă sens pentru voi, să știți. Mai poate fi vorba despre un obiectiv, despre faptul că trebuie să fiți cu ochii pe obiectivul vostru astăzi, nu pe rezultat, ci pe obiectiv, pentru că reușiți ceva anume. Aici avem o carte care arde. Într-o relație sau la locul de muncă sau în relația de iubire, ceva ce nu a funcționat, dacă cineva v-a blocat, să spunem, sau unde ați simțit voi că sunteți limitați, unde ați simțit voi că nu sunteți validați, nu sunteți băgați în seamă, astăzi puteți realmente spulbera un zid. Este o zi foarte bună pentru avansare. Avansați în ceva anume. Vă eliberați de o constrângere. Renegociați un contract. Au ieșit două cărți aici. Să vedem cu cine ați putea avea de-a face, cu cineva care este foarte îndrăzneț, foarte atipic, cu cineva care nu se supune unor reguli și care s-ar putea să poarte haine închise la culoare și are părul puțin ondulat. Sau poate voi sunteți aceștia. Poate fi vorba despre asta. Sau o persoană care nu v-a tratat corect anterior, pentru că avem aici o șapcă, să spunem că nu urma o procedură. Cineva care nu era serios, astăzi își revine, își cere scuze, faceți pace, vă înțelegeți mai bine, se aplanează un conflict și este ceva bun. 4 de monede. Stabilitatea, ceva ce este al vostru. Vă recâștigați ceva ce este al vostru, pajul de bâte. Și este și un act de curaj al cuiva. O inițiativă. Veți vedea că se mișcă lucrurile pentru voi. Luați această zi cu foarte multă înțelepciune pentru că puteți corecta niște lucruri care nu au funcționat bine. Astăzi să știți că vă veți simți liberi să faceți în voie anumite lucruri sau vă veți simți mai bine. Atenție la durerile de stomac, dar și de piept. Poate luați un tratament și, nu știu, ar trebui să țineți un regim. Vă apropiați de încheierea acestei povești. Pot fi și copiii voștri în discuții, care să spunem că s-au răzvrătit, care poate au făcut ceva ce v-a supărat și vă împăcați cu copiii voștri sau vă simțiți voi constrânși de responsabilitățile voastre și astăzi vă puteți relaxa mai mult ca oricând pentru că aveți timp. Se clarifică ceva pentru voi. Vă mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Pentru Leu, să vedem cu ce vine această zi de vibrație 21. Inima. Numărul 24. Evenimente care te pot ajuta să îți restaurezi armonia interioară. Iubire, romanță, frumusețe și bucurie. Evenimente care te pot bucura. Emoții, dar constructive. Comunicare clară. Poți încasa niște bani, poți primi o vizită în casă de la cineva drag, o vizită care îți face plăcere. Pot fi chestiuni legate de inimă, sigur că nu de inimă rănită. Ai ocazia să ajungi la o concluzie în cazul în care ai avut anterior parte de stres emoțional. Poți face pace cu trecutul. Poți atinge astăzi un obiectiv, ceva ce are legătură cu rutina ta. Poți primi niște vești bune în zona medicală, mai ales dacă te știi cu ceva afecțiuni pe partea de cardiologie. Niște analize sunt bune. Poți avea parte și de o surpriză plăcută, așa cum am menționat. Venus, care este în Capricorn acum la 11 grade, te poate susține, îți dă un sentiment de siguranță, de ordine interioară, de maturitate deplină, pentru ca tu să încetezi un anume sacrificiu sau pentru ca tu astăzi să fii disponibil pentru cineva drag ție. Mai poate fi vorba despre un prieten foarte bun sau despre o persoană care îți confirmă încrederea pe care ți-ai pus-o în ea.
Poți începe ceva bun, dacă anterior ceva te-a stresat. Să fii tu însuți sau însăți. Poate fi vorba despre complimente, despre apreciere la locul de muncă, ceva ce se întâmplă și te încântă. Pot fi declarații, pot fi niște mărturisiri ale cuiva care te ajută, sigur că la nivel personal, să simți că ești important, că opinia ta contează. Aici avem un telefon, comunicare și conexiune. Pot fi părinții tăi astăzi sau poate fi relația cu ai tăi copii, mai ales dacă tu ești femeie și ești mama. Pot fi emoțional, intuitiv, niște lucruri pe care le simți, te poți conecta telepatic cu cineva drag astăzi, simți de la distanță, lucruri bune, emoții pline de armonie. Poate fi o înștiințare care îți aduce bucurie, poate fi ceva care devine foarte, foarte clar pentru tine sau un mesaj care te bucură. Un e-mail, un mesaj în rutina ta. Și aici avem ceva legat de comunitate, de familie extinsă, din nou conexiuni, o veste bună care poate avea legătură și cu serviciul tău. Este ca și când ești omul potrivit la locul potrivit, dar nu se aștepta nimeni la asta. Te așteptai tu la ceva anume. Ești selecționat pentru că ești omul potrivit. Ești omul pe care ceilalți îl caută și îl susțin pentru că oferă sfaturi bune. Se restaurează un flux de energie optimist, pozitiv pentru tine în viața ta. Pot îndrăzni să spun, așteaptă-te la niște vești bune. 9 de monede. Și pe partea financiară și în legătură cu stima de sine, ceva te face să te simți foarte bine astăzi. Uite, niște vești, informații, ceva ce citești, tu cu gândurile tale, emoțiile tale, astăzi îți aduc bucurie. O stare de bine. Petreci timp cu prietenii, ești invitat undeva, poate fi un spectacol la care mergi. De asemenea, sau cineva ți reamintește despre o poveste frumoasă și pe tine asta te determină să începi o acțiune, să ieși dintr-un blocaj. Se mișcă ceva și se mișcă în direcția cea bună și aici avem împăratul. Te simți ușurat, te simți foarte sigur pe tine, ai ceva de făcut astăzi, mergi cu încredere pentru că reușești. Ții bucurie în suflet. Poate fi o autoritate, un părinte, cineva din familia ta, poate fi succes la nivel financiar, poate fi un contract pe care îl semnezi, o negociere unde punctul tău de vedere este valid și îți aduce un câștig de cauză. Poate fi în comunitatea ta, alături de vecinii tăi, vorbim despre familie extinsă, veri, mătuși, unchi, ceva de genul acesta. Totul contribuie la buna ta dispoziție astăzi și să știi că începe ceva foarte bun pentru tine. Te eliberezi de un stres și este un stres care te-a consumat pe interior. Ai avut parte de o situație pe care n-ai spus-o nimănui și în sfârșit te eliberezi. Sau lucrai la ceva, aveai niște gânduri și le-ai ținut pentru tine pentru ca ele să se materializeze. Și în sfârșit acum poți împărtăși informația cu cineva. Se repetă 9 de monede. Bani, stimă de sine ridicată, validare și șansa. Un câștig. Roata destinului, un câștig, ceva legat de străinătate poate fi aici, niște acte, ești apreciat, credința ta, ai o certitudine în legătură cu relația de iubire, în legătură cu familia ta, în legătură cu ai tăi copii. Și asta ție îți va aduce în această perioadă un succes. Ai experiență. Poți aplica la un nou loc de muncă pentru că ai experiență și poți fi selectat, pus pe lista scurtă pentru interviu. Se întoarce roata și pentru tine, nu te îngrijora. Ai avut o perioadă în care a trebuit să te ocupi de tine. Poate ai fost singur și sub o formă sau alta ai experimentat diverse stări de nervozitate, lipsă de încredere. Cu Luna și cu Marte în Leu este război cu tine însuți sau însăți. Este confuzie mare la nivel emoțional, este furie interioară. Atenție la ficat gras, la colesterol mărit.
Atenție la cum digeri situațiile, pentru că pot apărea și conflicte de teritoriu și pe partea de rinic diverse provocări. Elimină tristețea și furia, te eliberezi, te poți elibera de tristețe și de furie prin a atinge această frecvență a înțelepciunii. O zi formidabilă în care îți recapeți abilitatea de a fi tu însuți sau însăți. Ți se leagă evenimentele și te simți bine, te simți împlinit. Aici este și o autoritate, rezolvi ceva în acest sens, te convingi de ceva anume, gândeai anumite lucruri și acum ești sigur. Eu vă mulțumesc tare mult, sper să aveți parte și de bonusuri și de încasări, pentru că pot fi și promovări, poate fi și o relație foarte bună cu un superior care poate te recompensează acum sau afli aceste vești că poți primi o mărire, poți renegocia un preț. Toate aceste lucruri sunt foarte bune, prosperi. Mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Să vedem pentru Fecioară ce ne spune energia pe o zi de vibrație 21. Ai de luat o hotărâre, faci planuri pentru ziua ce urmează, pentru vibrația 22, o decizie, alegeri pe care le-ai de făcut sau trebuie să pleci într-o călătorie, planifici o călătorie. Pot fi și decizii care implică, sigur că da, rutina ta sau ceva legat de studii, legat de familia ta extinsă, legat de tine în raport cu aceștia, comunitatea, vecinii. Pot fi treburi administrative sau poate fi faptul că aștepți un răspuns în urma unor negocieri de contracte. Poți relua niște discuții cu clienții, mai ales dacă lucrezi în această zonă a vânzărilor, a relațiilor publice. Iar aici avem luna. Spre deosebire de tarot, luna în acest context se referă la carieră, succes. În urma unei decizii urmează să se întâmple ceva bun pentru tine. Trebuie să decizi astăzi ceva, nu amâna, pentru că este o confirmare că lucrurile îți aduc ceva bun înapoi. Ceva din subconștientul tău iese la suprafață. Dacă te regăsești într-o situație complexă, dificilă, dacă ți este greu să iei o hotărâre, energia astăzi te susține să înveți să știi ce este cel mai bine pentru tine. Pentru alții este vorba despre un refuz pe care îl puteți da astăzi. Întreabă-te ce vrei, o decizie. Vrei să faci mai multe lucruri deodată sau vrei să iei o hotărâre? Ia-o liniștit pentru că vei avea succes. Ceva de genul acesta este această zi pentru tine. S-au tot întors niște cărți. Tensiune. Ești sub un termen limită sau ai foarte multe lucruri de făcut, rutina ta este foarte încărcată și ai nevoie de o mică pauză sau trebuie să îți trasezi o listă de priorități, să-ți știi prioritățile și să nu te uiți pe tine deoparte, să nu te lași pe tine deoparte. Acolo era un microfon. Să spui ceea ce îți dorești. Aici avem un cățeluș și un ghem. Nu știi cum să descurci niște situații pentru că nu le poți controla. Depinzi de niște oameni, depinzi de o situație, depinzi de niște informații care par că nu mai vin către tine sau vrei claritate tu mai multă în anumite direcții. Poate avea legătură cu locul tău de muncă unde este o zi mai haotică, dar se și clarifică niște lucruri. Sau poți spune tu acum, poți fi tu cel care clarifică niște lucruri pentru a corecta o procedură. Ceva ce nu este adecvat se corectează astăzi. Ai această capacitate de a desluși o poveste, de a corecta o poveste. Competență, superior, precis, expert. Ai capacitatea, abilitatea să rezolvi o problemă care te-a încurcat, care te încurcă, care este încurcată, o situație pe care o clarifici acum. Mergi fix la țintă sau hotărăște-te ce vrei, pentru că altfel vei rămâne în această situație destul de alambicată și nu vei ști, vei amâna până în momentul în care nu mai poți amâna. Trebuie să iei o hotărâre.
eficiență. O zi în care, uite, la locul de muncă se rezolvă niște probleme sau ar trebui să fii foarte eficient în rutina ta. Să faci ceea ce este important în primul rând pentru tine și pentru sănătatea ta. Pot fi și niște chestiuni financiare care au legătură cu resursele celorlalți, niște decizii la nivel financiar pe care le iei împreună cu partenerul tău de viață. Se descurcă o situație care părea așa de nerezolvat. Da, uite, se descurcă o situație. Vin vremuri mai bune sau aștepți această rezolvare. Este timpul potrivit să faci acest lucru. Asul de monede. Ai succes astăzi. Se rezolvă ceva foarte, foarte important. Mai vreau să iau o carte aici. Ce rezolvi? Ce ne spune această zi? Aștepți o ofertă de muncă, poate. Ai o discuție cu un superior de la locul de muncă. Poți rezolva niște treburi administrative, justiția. Ceva legat de un contract, ceva legat de locul de muncă, ceva legat de o instituție. Adevărul, afli un adevăr, mergi direct la țintă, cu adevărul tău în mână. Spune ce ai de spus, pentru că ne-a apărut și microfonul mai devreme, fără frică, pentru că vei fi punctul pe I, realmente. Cred că este o zi în care trebuie să faci tu singur ceva. Avem casa a 5-a în Săgetător, care ne spune că trebuie să ne extindem. Și iată că Mercur este în Săgetător, în semnul opus celui pe care îl guvernează, la 21 de grade. Curaj sau control? Hai, fă acest lucru, apucă-te și fă, pentru că vei fi mulțumit ulterior, vei culege niște roade. Poate fi un câștig de cauză într-o anumită privință, poate fi o propunere foarte interesantă de colaborare sau o remunerație, un efort care dă roade, o recompensă. Pot fi și încasări. Astăzi este o zi foarte bună în care te ocupi de lucrurile care chiar contează pentru tine, dar și pentru familia ta și sunt discuții cu sens, discuții constructive pe partea financiară, poate cu partenerul tău de viață, poate cu cineva drag de la tine din familie. Se pot regla niște treburi cu asigurările, poți reuși să faci niște plăți sau să le organizezi, să îți structurezi puțin bugetul, astfel încât să nu te regăsești în acest haos, poate deja creat. Începi rând pe rând să rezolvi una câte una problemele arzătoare din viața ta. Veți avansa din ce în ce mai mult către ceea ce vă doriți. Vă mulțumesc tare mult. Merg către următorul semn. Pentru balanță, să vedem ce ne aduce această zi. Cheia și numărul 33, armonie în suflet, comunicare la nivel de comunitate, familie extinsă, ceva ce are legătură cu un imobil pe care poate îl deții, cu o agenție imobiliară, pot fi discuții pe partea de contabilitate, pot fi niște cursuri, pot fi niște comenzi online pe care le faci, poate ai legătură cu zona de transport, de logistică, transport local, transport internațional. Ceva se deschide pentru tine, o soluție, succes. Îți aduce această zi o încheiere, o mulțumire. Ești mulțumit de ceva. Dacă ți se pare că ești împiedicat, că nu îți ies lucrurile, nu te teme. Vei vedea că se aranjează și se aranjează foarte bine. Trezire spirituală avem aici, iepurașul alb din Alice în țara minunilor, curiozitate. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie vecinii curioși, să aveți grijă la cei care poate se bagă acolo unde nu le este locul. Poate fi o situație care se rezolvă, părea de nerezolvat și în sfârșit afli adevărul. Poate fi vorba și despre faptul că, spre exemplu, dacă tu ai o locuință și lângă tine, imobilul de lângă tine se vinde, vecinul tău își vinde proprietatea, o poți cumpăra, poți face niște aranjamente sau se întâmplă să ai niște discuții în acest sens, sau un prieten îți spune că lângă el, lângă casa prietenului tău, există o proprietate de vânzare. Poate fi și acest lucru. Descoperi ceva, te trezești dintr-un vis, se concretizează ceva și este extraordinar de bun. Roata destinului, casa a 8-a, pot fi chestiuni legate de zona imobiliară, de banii celorlalți, pot fi contracte pe care le semnezi, o negociere pe care o poți
avea astăzi, care este formidabilă. Noroc, șansă, ai o șansă, ți se deschide o oportunitate, o ușă, rezolvi ceva cu autoritățile, scapi de un stres legat de autorități. Este o zi în care pur și simplu lucrurile iau amploare și iau frumos. Este o zi în care reușești să faci ceva ce te-a stresat anterior. S-ar putea să vină cu surprize sau să ai tentația să te enervezi, pentru că vorbim despre casa Scorpionului. Să încerci să nu fii prea radical. Vezi că se poate, fii mai atent, fii puțin flexibil, pentru că reușești absolut orice îți propui sau ce te stresează pe tine. Cauză și efect. În sfârșit se întâmplă ceva bun. Uite, inelele, parteneriate, ceva legat de contractul de muncă, primești un bonus, ți se face o propunere, poate, la nivel de stimă de sine, stai bine, o discuție cu partenerul tău, cu iubitul tău, cu iubita ta, cu partenera ta, ceva vă apropie, vă uniți voi mai mult în gânduri și în idei astăzi, coincideți în păreri, sau poate la locul de muncă ești apreciat, cineva îți recunoaște niște merite, îți spune că ești un om de bază acolo și evident că te și remunerează pe măsură, îți propune un bonus. Poate fi vorba despre asta. Poate fi un grup de oameni. Este un suflet pereche aici, un prieten bun sau partenerul tău de viață, sau poți cunoaște pe cineva inclusiv. Vacanță, o propunere. Poate pentru sărbătorile de iarnă, poate pentru un scurt concediu, cineva te poate vizita de la distanță, cineva îți poate face o surpriză, să aveți o conversație și să te enervezi în primă fază pentru că ți se ascund niște informații și tu începi să cercetezi, simți că ceva nu este în regulă și descoperi că de fapt este o surpriză plăcută. Te simți mai bine, te vei simți mai bine. În alta preoteasă, vei avea acces la cunoaștere, intuitiv vei ști niște lucruri astăzi, descoperi niște treburi foarte importante. Din nou, 2. O situație care te-a stresat devine clară acum și vei ști cum să o rezolvi și uite, avansezi către direcția dorită. Poate fi ceva ce îți pare ție că nu se mișcă la fel de repede. Ai o problemă astăzi cu lentoarea oamenilor din jurul tău. Vei vedea că lucrurile se rezolvă. De asemenea, fiți atenți la tot ce are legătură cu mașina astăzi, cu transporturile, cu drumurile. Să nu întârziați, să nu uitați ceva acasă sau să verificați mașina. Pur și simplu verificați mașina. Asul de cupe. Vindecare, un deznodământ fericit. Aveți parte de o zi liniștită, vă atrage ceva atenția, vă reorientați atenția către ceva foarte benefic pentru voi și poate fi foarte bine. Vă liniștiți și într-o chestiune medicală, aflați niște vești, niște rezultate sau pur și simplu vă simțiți mai bine astăzi, mai ales dacă ați avut o perioadă cu răceală. Sistemul vostru limfatic începe să curețe din ce în ce mai bine și vă restaurați și imunitatea și sănătatea. Deveniți un pic mai puternici. Aveți nevoie și de relaxare, să fiți atenți la imunitatea voastră, să vă odihniți mai mult, spune acest lucru. Dar sunt contracte, colaborări, parteneriate, vești bune de la o prietenă, cineva care poate este la distanță, nu se mișcă, deci vorbiți la distanță, poate pe internet, poate la telefon, primești niște vești bune, auzi niște vești bune care te încântă. Să vedem despre cine ar putea fi vorba aici. O persoană care are trăsături atipice sau poate fi vorba, exact cum am spus, despre o situație care a apărut destul de încurcată și se rezolvă. Și cine vă poate ajuta cu o soluție astăzi? Cine vă spune o vorbă bună? O persoană care are intuiție foarte bună. Avem vrăjitoarea, dar vrăjitoarea a însemnat în istorie energia feminină care știa să amestece plante, să facă tinturi, să vină cu leacuri. Cineva care are capacitate de vindecare. Poate mergi la o terapie, poate mergi la un doctor, te liniștește cineva, îți dă o soluție și este o soluție foarte bună. Sau este intuiția ta care îți spune pe ce drum să mergi, ce să faci
în viitor. Care este următorul pas? Data de 6 este foarte importantă pentru tine sau să fii atent în următoarele 6 zile de acum înainte. Poate fi un simplu aha care îți schimbă ziua, care îți dă foarte multă putere astăzi. Te ajută pe tine să lipești piesele din puzzle. O zi bună! Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Să vedem pentru Scorpion ce aduce această zi. Vaporul, o călătorie, ceva ce începe, ceva legat de finanțe și planul pe care îl ai, un plan pe care îl faci. Situații pe care le începi acum. Te eliberezi de ceva sau din curiozitate începe ceva. Ești curios să afli niște informații și le poți afla. O dorință îndeplinită, rezolvi niște treburi la care te-ai gândit, unde ai stat cu sufletul la gură, unde ai ars de nerăbdare, să spunem așa. Informații care erau utile și importante pentru tine, pentru ceea ce aveai tu de făcut. Avem un maestru și avem smaraldul. De la un șef, de la o șefă poate fi aici sau de la un om pe care îl respecti, afli niște vești de la cineva care te inspiră. Sau poate tu astăzi iei o hotărâre, ești mai disciplinat, felul tău de a fi te ajută să înveți pe cineva anumite lucruri. Oamenii îți caută astăzi părerea. Poate fi vorba despre o hotărâre, să începi să înveți ceva nou sau să-ți schimbi un obicei sau mai înveți ceva nou astăzi și asta te ajută să te vindeci. O zi cu vindecare, începi o perioadă de vindecare, dar vorbesc despre vindecare per total, din cap până în picioare. Asta înseamnă holistic, asta înseamnă și emoțional și mental. E o hotărâre care îți poate schimba viața. Vorbim despre corpul fizic și vorbim despre sistemul endocrin pentru unii dintre voi, dar și despre întreg sistemul osos, ceva ce are legătură cu structura voastră, cu modalitatea în care faceți lucrurile. Se schimbă credința voastră, prindeți încredere, vă ajută cineva să prindeți încredere. Faptul că ceva vi se confirmă, faptul că ceva vă iese bine sau că ceva simțiți, aveți o trăire foarte puternică, vă aduce încredere în voi înșivă. Avem și soarele, element de pământ, o situație concretă, o garanție într-o anume direcție. Poate vi se strică ceva electrocasnic sau vi se strică ceva, aveți o garanție, rezolvați în service anumite lucruri astăzi. Poate fi vorba despre ceva ce are legătură cu șeful, cu șefa, cu un superior, cu cineva care are o autoritate, cu niște taxe mai poate fi, cu banii voștri, cu salariul vostru, poate fi o propunere de promovare. Să știți, pot fi niște vești din străinătate care vă încântă foarte mult, o persoană cu care comunicați, dar care este în altă țară. Mai poate fi vorba și despre o relație care se sudează, despre nivelul de încredere pe care îl aveați în cineva anume. Vă convingeți de un lucru și este un lucru foarte bun. Fluxul iubirii. Fluxul iubirii se reorganizează pentru voi. Este ca și când ați fost pe calea pribeagului, singur, așa, de capul vostru, fără ajutor în ultima perioadă sau într-o anume situație, într-o anume chestiune, parcă ați fost într-un quest, într-o misiune de vindecare și acum știți, aveți toate datele, toate indiciile, toți indicatorii și știți ce să faceți și începeți planificarea unei etape. Chakra inimii, stima de sine, o confirmare că cineva vă iubește, puteți întâlni pe cineva în trafic, într-o călătorie, în cartier, răbdarea. Cu răbdarea trecem marea. Scorpionul are răbdare, el își calculează foarte bine pașii, dar și încearcă să controleze foarte mult situațiile și atunci se transformă, intră într-o zonă de pesimism atunci când lucrurile nu ies așa cum și le-a planificat. Răbdarea aceasta spune, sau 7 de monede mai degrabă spune că se încheie o situație. Uite, în sfârșit ai un rezultat. Sau ar trebui să începi să tragi o concluzie pentru că persistă ceva foarte mult timp și nu mai este loc, nu mai trebuie să amâni. Regina de bâte.
să prinzi încredere în tine însuți sau însăți. Aceasta este energia leului, luna din leu și Marte din leu, în conjuncție. Marte este la 4 grade, să faci ceva. Ok, te-ai convins, acum trebuie să faci ceva sau să rămâi consecvent într-o anume situație. Luna era la 10 grade, din ce mi-amintesc, în leu, pentru că poți rescrie o situație. Iubește-te pe tine însuți sau însăți. Ai capacitatea astăzi să manifesti instant ceva sau să spui tare ceva ce va lua amploare. Atenție și la nervi, atenție și la tensiune, pentru că și asta se poate întâmpla. O decizie pe care o iei, sau te bate gândul să faci ceva și nu știi sigur către ce să te îndrepți, sau nu știi de ce o situație nu se mișcă, nu avansează. Uite că va avansa pentru că depinzi de niște terțe persoane, sau nu vrei să mai depinzi de niște terțe persoane și vrei să iei o hotărâre să faci tu ceva singur. Poate fi ceva legat de locul vostru de muncă, o interacțiune cu ai voștri colegi, ceva ce se clarifică, poate fi o veste care are legătură cu aspectul financiar sau cu familia extinsă și acest lucru te bucură, o vizită, o călătorie pe care o faci către familia extinsă, ceva ce se întâmplă în comunitatea ta, cu vecinii tăi, cu frații mai mici, dacă îi aveți, care se transformă. Moartea și renașterea este legată, arcana lumea, de moarte și de renaștere și de regenerare, te regenerezi. Aștepți niște vești sau cauți niște informații într-un grup sau de la niște oameni într-o instituție, iar acele lucruri te ajută să te vindeci, să te însănătoșești. Poate fi și comunicarea cu cineva sau trebuie să închizi o situație unde te simți nedorit, să pleci dintr-un loc și să pleci fără urmă de regret. Pur și simplu, astăzi iei o hotărâre și te îndepărtezi de acea stare de neputință sau de acel sentiment de nedorit, neîmplinit. Este ca și când ai rămas cu încrederea, poate știrbită, poate nu ai încredere să faci ceva anume, iar energia îți spune că trebuie să încetezi să te învârți într-o roată. Uite, chiar o să mai iau o carte. Să nu te sabotezi pentru că ai șanse să reușești și ai și prieteni pe care să te bazezi. Vin și niște propuneri financiare către tine astăzi, cineva îți propune ceva și este o afacere, este un deal bun, cineva îți vinde un pont și este un pont foarte bun care te ajută să te regenerezi, o situație care se schimbă, ești în flux, vedeți cum spune și cartea asta, orice se poate întâmpla și tu trebuie să iei o hotărâre, da sau nu. Pentru că ești încurcat, pentru că ești confuz, pentru că ești prins într-o situație care te tensionează. Și aici avem prietenii. Ceva de genul prieten cu beneficii poate fi pentru unii dintre voi și trebuie să ieși de acolo pentru că nu este bine pentru tine, nu este iubire pură, este o situație toxică, mai ales dacă te simți sub o formă sau alta neglijat. Dar poate fi vorba și despre prieteni de încredere, despre o vizită pe care o primești, despre o vizită pe care o faci sau despre niște lucruri unde ești ajutat. Sfatul unui prieten te poate ajuta. Un anunț, o informare, un status pe mediile de socializare te ajută pe tine să iei o hotărâre astăzi și să schimbi ceva și să schimbi în bine. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi bună, merg către următorul semn. Pentru Săgetător, să vedem ce ne aduce această zi. Avem Barza, numărul 17, claritate într-o situație. Vrei să schimbi ceva și acum știi cum, sau trebuie să repari ceva și uite că astăzi te pricepi, nu te îndoi de tine, nu te panica, stai puțin că se rezolvă. Schimbări, începuturi, încep ceva nou, te muți dintr-un loc și îți schimbi norocul, poate la propriu cu casa, poate cu locul de muncă sau poate pur și simplu trebuie să te deplasezi undeva anume pentru a obține ceva și nu amâna, pentru că este momentul oportun pentru a face acest lucru. Poate fi un loc de muncă, poate fi o schimbare care apare la locul de muncă. Și este benefică, este o schimbare care s-ar putea în primă fază să te streseze, dar să știi că în egală măsură te și provoacă să devii mai bun. Poate fi în urma acestei schimbări care intervine în viața ta acum să ai
capacitatea sau să fie momentul propice să iei o hotărâre, pentru că o situație a persistat, iar tu trebuie să fii matur, tu trebuie să-ți vezi de drumul tău în viață. Asta spune Saturn în Pește acum și nu trebuie să te mai sacrifici. Sau astăzi ai parte de ceva de genul unul pentru toți și toți pentru unul, o reușită în echipă, schimbări la nivel de echipă. Te apropii de un rezultat, de ceva ce îți dorești. Această iarnă este foarte importantă pentru tine, poți vedea unicornul, poți reuși ceva, evenimente bune care se întâmplă în viața ta, începi ceva care este extraordinar de benefic pentru tine, cercetează ceva înainte și mă amuză, sigur că da, pentru că Mercur este în semnul vostru, în semnul opus Gemenilor pe care îl guvernează, iar guvernatorul vostru, Jupiter, este în Gemeni, în semnul opus pe care îl guvernează. Asta înseamnă recepție mutuală. Te întâlnești cu cineva, discuți cu cineva cu care nu ai mai discutat de ceva vreme sau clarifici o situație care a rămas suspendată în aer și asta ți aduce calm. Poate fi și vorba despre prospectat piața, despre căutat un alt loc de muncă, despre niște cursuri pe care le faci, despre niște informații pe care le găsești, te interesezi printr-o agenție imobiliară, să spunem, eclipsa, situații care capătă sens, o situație care se transformă, treceți printr-o perioadă de transformare, oricineva din familia voastră trece prin aceste transformări și voi auziți, ajutați o persoană, poate fi și un eveniment pe care îl organizează, îți restabilești puterea, poziția, îți recâștigi poziția, mai poate fi. Și aici avem un cal cu ochelari la ochi. Mentalitatea de victimă, confuzie, ajuți pe cineva astăzi și persoana respectivă îți va fi profund recunoscătoare, sau poate fi vorba despre a nu lua de-a gata o situație dacă ești în dubii, în legătură cu un răspuns, în legătură cu ceva, dacă ești acuzat pe nedrept. Caută, cercetează pentru că vei găsi dovada faptului că ai dreptate sau că tu ai avut răspunsul corect sau că intuiția ta te-a dus pe drumul corect. Poate fi și, să știți, un pic de stimulare nervoasă, un pic de oboseală cronică care s-a acumulat acolo la voi, un pic de lipsă de concentrare pentru că aveți foarte multe lucruri de făcut și aveți nevoie de mai multă odihnă. Șapte de monede. Poate unii dintre voi vreți să faceți un credit sau așteptați o schimbare, o mutare și nu vă ies lucrurile. Să știți că energia vă spune să aveți răbdare. Pe sezonul acesta rece veți rezolva. Mai interesați-vă. Nu luați această situație de-a gata ca și definitivă. Mai interesați-vă puțin pentru că sămânța a fost plantată. Intenția voastră este încă activă în univers. Și veți vedea că la un moment dat se întâmplă ceea ce vă doriți. 7 de bâte. Nu vă dați bătuți și nu luați un răspuns astăzi, un refuz de-a gata. Cineva nu vă aude pentru că este ocupat, pentru că nu vede situația la fel ca voi. Poate fi un mic dezacord astăzi în comunicare cu cineva anume. Nu vă îngrijorați, este doar o mică stare de tensiune, pentru că energia pentru voi sau ceea ce vă înconjoară acum este un pic confuză. Depindeți de cineva anume. Lucrurile se liniștesc. Aici, cu vorbă bună, treceți peste această zi cu ajutorul unei energii feminine sau este o zi în care să nu vă enervați, pentru că luna din leu și Marte din leu pot aduce tensiuni, să nu vă enervați, să nu cedați practic nervos, să încercați să aveți un pic de răbdare, să încercați să vă temperați puțin, pentru că lucrurile se echilibrează. Sau încearcă să afli motivația din spatele intenției cuiva, pentru că s-ar putea să existe un fel de telefon fără fir, un fel de interpretare greșită la mijloc. Și atunci lucrurile acestea vă pot activa emoțional, vă pot enerva. Liniștiți-vă. Să vedem cu cine aveți în legătură, cu o persoană cu ochi deschiși la culoare sau cu o persoană ai cărui ochi sau ai cărei ochi sunt tulburi, parcă pare obosită, din oboseală să se întâmple aceste lucruri astăzi. O persoană care poate avea și
pistrui sau are ochii deschiși la culoare, dacă nu chiar albaștri. Să vedem 7 de monede, ce înseamnă aici. Poate cineva te-a blocat, ai un refuz, ai avut un refuz, vei reuși. Deci dacă ai fost refuzat, dacă ceva nu ți-a ieșit, încearcă. Încearcă pentru că, uite, ai ajuns la final. Dar acum se așează cadrul, se așează situația pentru ca tu să reușești. Regele de monede acționează prudent, acționează matur, consecvență și perseverență. Dă tu dovadă de curaj și de consecvență și de perseverență și nu te lăsa controlat de părerea ta subiectivă, poate. 6 de monede. Ceva legat de locul de muncă poate fi. La locul de muncă te-a enervat cineva, poți să-ți spui punctul de vedere pentru că persoana respectivă te-a judecat pe nedrept, nu a fost obiectivă. Ba mai mult decât atât, este ca și când odată ce rezolvi acest lucru, nici nu se mai întâmplă. Rămâne în urma acestei discuții o procedură foarte bine întemeiată sau părerea cuiva despre tine se schimbă, te vede diferit. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Să vedem pentru Capricorn ce aduce această zi. Inelul. O aveți pe Venus la 11 grade în Capricorn și pe voi vă ajută, vă dă putere foarte multă și vă aduce acea frecvență a maturității, a consecvenței, a perseverenței, să faceți ceva bun pentru voi înșivă. De asemenea, la 25 de grade îl avem pe Uranus, care este în conflict, în tensiune cu Soarele astăzi, iar acest lucru ne aduce în prim plan un parteneriat, o discuție cu cineva, ceva ce are legătură cu parteneriate, cu contractare. Poate fi vorba și despre partenerul vostru cu care aveți o dispută sau ați avut parte de o trăire intensă în legătură cu acesta. Poate fi și aplanarea unui conflict și un început, un nou început. Inelul, relații, căsătoria, cooperare, o negociere și cicluri. Se închide un ciclu, ceva stresat, sigur că da, în familie, în relație, în parteneriate, în relația cu prietenii se transformă și sigur că este ceva înspre bine. Poate fi și o cerere în căsătorie, să știți, pentru unii dintre voi. Uite, aici avem o inimă frântă, o discuție, o dezbatere care v-a stresat, v-a înfuriat, sunteți supărați pe cineva și acum puteți rezolva niște lucruri. Sau dacă cineva v-a rănit și v-a rănit atât de tare, aici este o rană a umilinței sau cineva care s-a purtat foarte imatur, acum vă puteți îndepărta să o luați de la început. Puteți rupe un contract, pentru că asta spune numărul 25, karmic. Nu mai vreți, nu mai continuați. Oh, și aici avem un bodybuilder, un antrenor de fitness, pentru că aveți putere, pentru că aveți tărie, aveți energie să faceți niște lucruri în plus. Pe de altă parte, aici simt că unii dintre voi, uite, aveți de lucrat la zona aceasta a relației, unde s-ar putea să vă impuneți foarte tare punctul de vedere. Energia vă spune să fiți un pic flexibile astăzi sau să încercați să iertați ceva pe cineva, pentru că este vorba despre viața voastră care devine ușoară. Poate fi și un dezacord la locul de muncă, un conflict care a existat acolo, o luptă pentru putere, păreri diferite, cineva a încercat să controleze o situație și acum se rezolvă cu argumente clare, foarte clare. Poate fi vorba și despre faptul că ați lucrat foarte mult timp, pentru că sub contractul de muncă vă regăsiți acum și aveți nevoie de pauză. Și aici este un copil. O temă a copilului sau cu ai voștri copii aveți o mică dispută sau ei, la rândul lor, au o mică tensiune, au nevoie să iau o decizie și vor veni înaintea voastră pentru un sfat. O hotărâre importantă pe care o puteți lua, un angajament față de voi înșivă. Asul de cupe, să vă regenerați. Se aplanează un conflict, o ceartă, vă puteți găsi o pereche potrivită dacă sunteți singuri, vă puteți împăca cu soțul, cu soția, dacă au existat aici mici neplăceri care sigur că implică și copiii, poate este vorba despre responsabilitatea față de aceștia, cine se implică mai mult, poate fi vorba și despre un viciu, având aici cupele, care se poate vindeca, dar cu terapie, cu consecvență, cu o rutină foarte sănătoasă,
cu mult sport, multă mișcare, pentru că așa ajungem să secretăm hormonii fericirii. Poate fi vorba despre o lipsă de motivație într-o direcție anume, uite, comunicarea, aplanarea unui conflict, un drum pe care îl faceți și care aduce succes și reușită și în sfârșit vă simțiți, vă reintrați în starea voastră, în elementul vostru. Poate fi un mic dezacord, pur și simplu. Astăzi să nu fiți de acord cu ceva sau să vă enerveze ceva anume, să vi se pare că oamenii se poartă așa imatur sau că nu sunt serioși, sunt superficiali și veți vedea că până la urmă lucrurile se rezolvă. Treburi cu străinătatea, cu planul internațional, ceva legat de geografie, de drumuri pe care le aveți de făcut, se rezolvă niște lucruri. Mai pot fi și indicii despre mașina voastră, despre o revizie, despre ceva ce trebuie să faceți, o reparație la mașină, să nu mai amânați sau să-i faceți un service, să vedeți, să vă asigurați că este bine. Aici avem regina de monede, echilibru. Echilibru. La nivel emoțional îmi revin. Stimă de sine este Venus în Capricorn acum, la 11 grade, care spune obscuritate și lumină. Se transformă ceva din rău în bine. De la agonie la liniște, nu la extaz. Și împăratul. Să vă controlați un pic furia. Uite, voi s-ar putea să fi fost un pic furioși sau ultima perioadă să vă fi înfuriat, pentru că avem luna acolo în conjuncție cu Marte. Luna este la 10 grade, foarte ușor reacționăm și Marte fiind în Leu are, sigur că da, foarte multă putere, dar este la 4 grade Marte în Leu. Asta înseamnă să ne controlăm foarte bine emoțiile, pentru că cel deștept cedează. Exact așa este ziua pentru voi. Vă dați seama de niște lucruri care n-au funcționat, de ceva neadecvat, de o situație care nu funcționează bine, de o procedură greșită, prin a vă vedea de viața voastră sau prin a nu interveni într-o anume situație care vă displace vouă, pentru că nu este locul vostru să interveniți acolo sau pentru că nu dați valoare acelei situații, voi aveți un câștig de cauză și vă reveniți, vă regenerați. Uite că vă și relaxați spre seara, așa, toate lucrurile merg bine. Poate fi vorba și despre o comunicare cu mama, dacă se aplică acest lucru, care vă stresează puțin, iar vouă vă displace total faptul că insistă într-o chestiune unde voi nu vreți să puneți atenția acum sau pe niște lucruri pe care voi deja le știți și să fie așa un pic de tensiune în aer, dar tensiune care se rezolvă pentru simplu fapt că aveți abilitatea și capacitatea să comunicați foarte clar ceea ce vreți. Mai poate fi vorba despre un superior, despre niște bani, despre niște încasări, se rezolvă și acelea sau despre faptul că, nu știu, astăzi aveți multă tensiune la locul de muncă sau toată lumea vrea ceva de la voi și voi aveți nevoie de liniște, să vă retrageți. Vă mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Pentru Vărsător, să vedem ce ne spune această zi de vibrație 21, cu Pluto deja la voi pe semn. Înțelepciunea, foarte frumos, numărul 30. Ceva ce începe, pasiune mai este aici, putere și relații. Puterea să influențezi decizia cuiva sau puterea să iei decizia potrivită pentru tine astăzi. Putere, dar și la nivel de corp fizic, te regenerezi. Te simți mai puternic sau te simți capabil astăzi să faci niște lucruri. Și vei fi foarte împlinit, foarte mulțumit de desnodământ. Puterea să nu te enervezi, s-ar putea cineva să te agite sau situația în sine să se agite fără voia ta, chestiuni care au legătură cu familia, cu rutina ta, cu lucruri pe care deja știi să le gestionezi. Poate fi vorba despre scuzele cuiva sau despre o luptă de putere în familie, dar și despre o împăcare, o dulce împăcare. Poate fi vorba despre o veste bună din partea copiilor, din partea fraților, despre o confirmare, să știți. Unii dintre voi primiți o veste bună. Toamna, numărul 5. Balanță, Scorpion, Săgetător, luna plină. Puteți avea parte de un desnodământ, deși astăzi lucrurile pot fi de genul cineva este curios de ceva anume, iar pe voi vă stresează acel lucru. Poate cineva se bagă în viața voastră sau vă reține, vă ia din timp, vă ia din energie, iar voi aveți treburi importante de făcut. Poate fi și acest gen de abordare. Toamna, în general, este anotimpul în care ne pregătim. Vă pregătiți împreună cu familia voastră de un început, de un plan. Aveți un plan.
și acum sunteți în procesul de execuție și în curând veți reuși să-l încheiați. Oh, ce frumos, harta către prosperitate. Și casa întâi în Fecioară. Trebuie să executați corect niște pași, să fiți atenți la ceea ce faceți astăzi și la procesul de execuție, indiferent ce faceți. Să conduceți corect, conform regulilor de circulație, să nu exagerați în nimic, veți avea noroc. Este un flux al energiei care vă ajută dacă voi dați dovadă de seriozitate și vă eficientizați foarte bine ziua astăzi, lista de priorități, aveți un real succes. Sunteți în avantaj cu ceva anume, nu vă stresați. Pot fi mici întârzieri, tot felul de interferențe legate de familie, dar care nu au de ce să vă streseze. Se pierde puțin o stare de echilibru, poate voi sunteți grăbiți și cei din familia voastră vă țin cumva pe loc. Poate fi și ceva la locul de muncă. Și acolo avem o familie cu ghilimelele de rigoare, deci ceva în colectivul vostru sau unde voi depindeți de alții. Voi sunteți puțin mai grăbiți și oamenii întârzie. Poate fi și acest lucru. Să întârzie cineva și pe voi să vă streseze. Așteptați puțin, nu vă enervați. Conectați-vă cu natura. Se rezolvă natural, se rezolvă de la sine o situație. Aveți nevoie de o plimbare sau poate aveți ceva provocări cu respirația, cu aparatul respirator, cu plămânii, cu laringele, cu trahea, ceva, o tuse, dar care este seacă așa, parcă vă irită ceva. Să vedem. Pajul de bâte. Poate fi vorba despre o lipsă de responsabilitate din partea cuiva. Pentru voi un lucru este foarte important și cineva îl tratează superficial. Sau poate fi vorba despre cineva care insistă, vă stresează astăzi și nu este momentul potrivit. De asemenea, este vremea să începi niște lucruri, să te urnești la drum, să te pornești la drum. Moartea și transformarea. Această perioadă, ce să mai, până la 1 decembrie lucrurile se pot schimba pentru tine. Închei acum ceva și în curând poți începe o altă etapă. Trebuie să te regenerezi sau trebuie să-ți asumi o responsabilitate, trebuie să treci de la teorie la fapte. Să începi să implementezi ceva și împăratul, da, să implementezi ceva. La numărul 4 îl regăsim pe Marte în Leu astăzi, la 4 grade Leu, dar este în conjuncție cu Luna la 10 grade. Începi și fă pentru tine, începi și fă singur, începi ceva. Hai că poți, ești împăratul, nu ai cum să nu poți. Poate aveți legătură cu un berbec, cu un scorpion sau energia lui Marte din Leu îți spune trebuie să faci niște lucruri, trebuie să faci ceva pentru tine, pentru starea ta de bine. Creativitatea ta, creativitatea este aici, trebuie doar să ai curaj în tine să scapi de... Ciudat că spun asta, sindromul impostorului. Asta înseamnă că nu ai încredere în tine însuți sau însăți. Curaj pentru că, uite, dacă te ții de treabă, dacă ești consecvent într-o anumită privință, vei avea un succes formidabil. Vreau să schimb setul. Crește ceva. De asemenea, ți se spune să nu te enervezi, să-ți păstrezi calmul. O zi în care este important să-ți păstrezi calmul. 8 de monede. Să începi să faci ceva bun pentru tine, cavalerul de monede, pentru că vei reuși, progresezi, avansezi. Pot fi niște chestiuni cu mașina, agitație în trafic sau să nu fii atent. Recomandarea este să fiți atenți. Pot fi niște drumuri pe care le ai de făcut, pe care le-ai amânat și trebuie să le faceți. Pot fi niște treburi care au legătură cu planul financiar, cu partea de contabilitate. Responsabilități, treburi care sunt mici și mărunte, treburi care țin de rutină, treburi care țin de execuție, care vă displac pentru că nu vă place rutina. De asemenea, primești o ofertă, primești niște vești din partea cuiva. Poate fi ceva legat de o autoritate, de un șef care se rezolvă. Se rezolvă niște lucruri importante. Cineva face aici ceva pentru tine sau tu începi să faci în urma unor sfaturi primite și sunt niște sfaturi, niște idei foarte bune. Poți merge pe un drum al tău și doar al tău și de la novice să ajungi maestru. Cine este acest împărat? Cineva care are părul nucreț, un pic ondulat. O persoană foarte atipică.
Ce caracteristici mai are acest împărat? Voi sau cineva drag vouă, tribal, poate fi cineva din familia ta, care, spre exemplu, te sâcăie astăzi, cineva mai mare ca tine, sau poate fi cineva din familia ta care îți dă un sfat foarte bun și îți spune, hai, ai încredere în tine. Sfatul respectiv te ajută. Poate fi și cineva care îți propune o apropiere, îți face o propunere de mutare împreună, de relație și acest lucru se poate. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul semn. Să vedem pentru pești ce aduce această zi. Îl aveți pe Saturn la 12 grade, care vă ajută clar să vedeți ce este real și ce nu, ce contează cu adevărat și ce nu. Cățelușul, prietenii, loialitate, responsabilitate, de încredere, să urmați niște pași cu încredere, să începeți să aveți o rutină foarte sănătoasă, consecvență și perseverență, o echipă, un ajutor, îl oferiți sau îl primiți în această perioadă. Pot fi chiar și animale de companie. Astăzi este o zi bună, satisfăcătoare pentru voi. Se închide o situație, terminați niște proiecte, terminați cu bine ceva anume, terminați un curs. O zi bună pentru parteneriate, o zi bună pentru discuții, o zi petrecută cu prietenii, o zi foarte activă, cu multe mesaje, cu multe telefoane. O zi în care vă simțiți telepatic, o zi în care poți cunoaște oameni noi. Persoană care îți dă siguranță. Sau poate tu ești din această stare în care aștepți niște ordine și te hotărăști să faci ceva pe cont propriu sau iei atitudine într-o anumită privință și nu mai aștepți să primești indicații de la cineva anume. Tandem. Este o zi de parteneriate pentru voi. Pentru că, uite, vei lucra, vei colabora, te reconectezi cu niște prieteni sau este o zi în care ai treabă. Și treburile acestea se întâmplă în jurul prietenilor tăi sau cu prietenii tăi sau mergi cu animalele de companie la medicul veterinar, petreci timp alături de cineva drag. O zi cu o energie foarte ușoară pentru tine. O zi bună și pentru relații în care te convingi că poate o persoană de pământ, Taur, Fecioară și Capricorn, îți este loială, îți este credincioasă, te poți baza pe cineva anume. Să faceți niște lucruri împreună. Ceea ce am discutat se întâmplă, te convingi de anumite lucruri și sunt lucruri foarte importante pentru tine. Ceea ce tu îți dorești este realizabil, este în raza ta de acțiune. Acționează pentru că reușești. Primești un sfat foarte bun sau te convingi de ceva și așa este. Pot fi și treburi cu băncile, cu instituțiile bancare, un vot de încredere. Încredere în ceva nou, încredere că iese bine ceva. Încredere într-o discuție, încredere într-un sfat pe care îl primești sau tu dai un sfat cuiva și ești văzut foarte stabil, foarte responsabil, ești aplaudat, dar ți se recunosc meritele printr-o diplomă, printr-un titlu, poți termina niște cursuri. Aici sunt specialiști, sunt oameni cu intelect rafinat, cu funcții, fie în instituții publice, fie în domeniul medical, fie avocați, etc., profesori. Poate fi o soluție de la o instituție, te ajută cineva sclipitor astăzi să rezolvi ceva și se rezolvă foarte ușor. Totuși, asul de monede. Sau ai o șansă să faci niște lucruri la care înainte nici nu visai, nici nu gândeai. Asul de bâte. Trebuie doar să vrei. Intenția cuiva. Cineva îți spune niște lucruri și să știi că este sinceră persoana respectivă. Poți avea încredere în cineva astăzi. Auzi niște informații, sunt corecte, sunt cu acuratețe, niște calcule, o autoanaliză, o situație care se închide și se închide pe plus. Câștigi ceva astăzi. Ești câștigat dintr-o situație și este o zi formidabilă pentru voi. Mai vreau să văd ceva. Cine vă ajută? Dacă cineva nu vorbea cu tine sau vorbea scurt și la obiect, astăzi se deschide persoana respectivă. Este mai vorbăreață ca de obicei.
Persoană cu strungăreață sau poate avea tenul foarte alb, tenul cu pistrui, așa, este o persoană blonduță sau este o persoană care râde. Și când râde, este unic acel râs. Este, dacă persoana respectivă ar fi în altă cameră, știi exact că este acea persoană. O persoană cu ochii verzi sau cu ochii deschiși la culoare. Sau o persoană care, uite, are ochii așa sinceri și verdele acesta poate simboliza iubirea. O persoană care este sinceră cu tine și te poate ajuta în demersurile pe care tu le faci, să închei o situație, să obții niște lucruri, să pui bazele unor noi lucruri. Poate fi și o cerere în căsătorie, să știți, pentru voi aici, sau o persoană foarte hotărâtă care are intenții serioase cu tine. Mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, ne vedem data viitoare. Pa, pa!